Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Ce ziceți de serviciu militar obligatoriu? Adică? Da sau nu? În ce perioadă? Un pic mai mult? Adică dacă, uite, vedem ce se întâmplă, da. Ucrainienii au ceva ce se numește forțele de apărare teritorială, adică în afara armatei regulate, și își instruiesc cetățenii să țină o armă în mână, să facă o baricadă, să se adăpostească. Noi avem poliție locală. Da, și în general... Sunt țări? Strada te învață să ții o bâtă de baseball în mână. Dar mai mult de atât... Da. Depinde de pe ce stradă locuiești. Adică, da. Eu, de exemplu, nu mă descurc. Până în urmă cu 2 luni, 3 luni, nimeni nu și-ar fi imaginat, să zicem, adică puțin și-ar fi imaginat că ar putea exista un război de acest gen în Europa. Un război în Europa, în general. Nu era posibil, nu ne gândeam. Haide, mă, Europa, fie... Războaiele sunt pentru... Nu știu, lumea treia. Africa subsahariană, pe acolo, prin Orientul Mijlociu. Noi aici, în Europa, suntem pe un continent civilizat. Aici nu mai există războaie. Și uite ce Dumnezeu îi se întâmplă. Adevărul că văzând imaginile alea cu civili care primesc arme, da, m-am gândit o secundă, zic, dacă Doamne ferește ajunge și la noi, da, și nu mai avem emisie. Un primar din județul Suceava. Eu nu știu ce să fac cu arma aia. Stai să spunem și de unde vine, imediat discutăm. Un primar din județul Suceava, colonel în rezervă, spune așa: ar fi bine ca fiecare tânăr să facă măcar 3 luni de armată. Domnul Andriciuc e colonel în rezervă. Dânsul spune așa, citez: un inginer sau un absolvent de facultate trebuie să aibă noțiuni elementare de a organiza, pentru că dacă se întâmplă, Doamne ferește, ceva, inginerul este șef. Am zis? Să trăiți, domn tovarășe inginer. Cine e inginer aici? Eu am făcut un an. Da, tu ești și tu un pic de șef. Tu ești și filozof. Pe tine te face șef de grupă. Colonelul rezervă spune că e firesc ca un absolvent de construcții să știe că, în caz de război, cum se face un pod peste râuri sau peste mlaștini, ceea ce se învață la Geniu. Un absolvent de telecomunicații ar trebui să facă armata la telecomunicații. Și așa mai departe, domnul Andriciuc spune, fiecare bărbat din România trebuie să aibă măcar noțiuni elementare de armament și instrucție tactică. Acum, ce să zic? Eu am... Între colegii mei de aici, da, prieteni, noi ne bazăm pe tine, că ești singurul care ai făcut armata. Făcut armata. Acum, na, nu e ce... Băi, nu-mi pare rău că am făcut-o, dar n-aș mai face-o încă o dată. Adică mulțumesc că am înțeles. În alea 9 luni de armată comunistă am tras 11 gloanțe cu totul și mai mult am cărat prostii și am descărcat vagoane de cartofi. Da. Niște instrucție militară adevărată, asta poate... Dar să sperăm că nu e nevoie niciodată. Dar la fără frecvență. Dar cu cartofii știi să arunci? Măcar? A, țintă foarte bună. Ah, bravo. La aruncare, aruncam grenade de manevră. Grenade adevărate n-am aruncat. De asta vă dădeau cu cartofii. De, erau grenade de manevră. De manevră, dar dărâmam stegulețul, care era la 25 de metri. Păi, da, 0372069599. Mihai e deja cu noi. Bună dimineața. Salut, bună. Mihai. Bună dimineața. Salut. Cu noi râdem, armată. Râdem, dar întrebarea e serioasă, având în vedere ce se întâmplă. E foarte serioasă, numai că trebuie să fii și pregătit pentru asta. Adică? Un stat, numai un stat puternic poate să organizeze și să armată obligatorie. Eu țin minte din perioada, cam 57 de ani am făcut armata, o bătaie de joc. N-aveam bocanci, dormeam în frig, mâncare. Asta, deci să organizezi o armată obligatorie de calitate, asta spui, că de fapt, aș vrea să te contrazic amical, da, un stat puternic organizează și susține o armată profesionistă de calitate. Armata de recruți este soluția ieftină și de slabă calitate. Îi iei pe toți în armată, îi pui claie peste grămadă undeva și îi pui să mărșăluiască. Zici că au făcut armata, da? Ei, nu neapărat. Dacă ții la treaba asta și chiar e serios, poți să o faci. Dar, de-a spus, asta costă. Ceea ce se pare că statul român nu pasă să susțină la ora actuală. Creștem cheltuielile de apărare. N-ai auzit, domnul președinte Iohannis a anunțat că o să crească la 2,5%. O mulțime de bani. Bogdan, bună dimineața! Bună, Bogdan! Bună dimineața! De la Maramureș vă salut! Bună dimineața! Să știți că aș fi de acord cu armata obligatorie. Da. Eu în sine am făcut liceu militar. Și da, nu neapărat pentru pregătirea militară, dar măcar pentru respectul pe care ne impun în fiecare zi. Înțelegeți? Da, detaliază, explică. De ce crezi că dacă nu faci armata, nu îi respecti pe cei din jur? Care e legătura? Nu înțeleg. Eu nu mă refer neapărat. Îi se vede, se simte o lipsă un pic mai mare de respect față de la tinerii din ziua de astăzi. Doi la mână. Te ajută să fii un om foarte organizat.
o armată, un program un pic mai riguros. Și da, te ajută să mânești o armă, te învață să mânești o armă, te învață, poți să fii la un moment dat pus într-o situație cum sunt vecini din Ucraina. Da. Și eu am impresia că un minim de cunoștințe ajută. Da, mulțumesc. Nu știu ce să zic. Toate astea, dacă m-ar fi schimbat, uite, eu n-am făcut armata, nu știu dacă armata și bătaia de joc în majoritatea cazurilor m-ar fi ajutat cu ceva. Păi da, mă, dar stai, nu pune problema așa. Se pune problema să faci armată, armată într-un mod civilizat și în... Unde? Într-o țară în care s-a făcut într-un mod necivilizat? Concordanță cu anul 2022. Poveștile toate cu armata datează din perioada comunistă sau din anii 90, când totul era... Și toate la fel. Israelul are un gen... În care, adică are acest gen de instrucție militară pentru toți cetățenii, bărbați și femei. Ce Turcia mi se pare că are? Nu știu care este situația în Turcia. În Turcia e mai mult cu recruți, nu m-aș baza neapărat pe asta, dar Israelul are un sistem... Bine, Israelul e o țară în război de 50 de ani. Da, da. Marius, bună dimineața! Bună. Salut, dimineața. Marius! Neața bună, din Sibiu vă deranjez. Te ascult. Deci, eu am făcut armata la Tăriști, prin 99. Da. Și vreau să zic două lucruri care... pot să spun eu despre armată ca un beneficiu. Unul, ceea ce a spus și colegul dinainte, că învață respectul. Deci în ziua de asta a pierdut respectul. În armată învățau, cei mai mulți învățau să respecte. Să respecte, învați și după aia în viață, să respecti un medic, că nu se mai respectă. Să respecti un avocat, că nu se mai respectă. Acum toți, scuzați expresia neacademică, șmeche. Deci nu mai înveți, nu mai bunul ăla simț, care așa are acum a fost armata, te învățau acolo. Și a doua chestie care are pot să-i că învățau era chestia că de bine de rău, învățau pe unii acum să nu se spere pe mine oamenii mai de la țară, învățau să se spele, învățau să se spele pe dinți că veneau de acasă și nu prea știau chestiile astea. Acum eu mi-aduc aminte din armata pe care am făcut-o eu asta cu spălatul, e adevărat, odată pe săptămână ne duceau la duș 5 minute, că în rest nu exista apă caldă, în sensul că nu existau nici măcar robinete de apă caldă, deci la dormitor. Tine era invers, tu știai că se face mai mult și ți-au dat mai puțină. Da, adică eu eram obișnuit mai des cu spălatul inclusiv. Deci... Mulțumim, Marius. Sunt mai multe mesaje care ne relatează că în Elveția se face armată serioasă și e de mirare fiind o țară... Da. Neutră, și cineva precizează chiar că în Elveția fiecare bărbat face 2 săptămâni de pregătire pe an. Și au o industrie de apărare foarte puternică. Plus că au dreptul de port armă și sunt organizații în unități de apărare teritorială foarte serioase. Adică oamenii sunt foarte serioși cu apărarea propriului teritoriu, pentru că fiind o țară mică și neutră, trebuie să știe se poate apăra. Andrei, bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața, băieți! Vreau să vă spun că lucrurile s-au schimbat puțin față de ceea ce știți voi, față de ceea ce era înainte de Revoluție. Eu am făcut armata la termen redus prin 2002. Am avut norocul să dau peste un comandant de baterie pe care cu o simplă căutare pe Google veți fi uimiți de ceea ce veți citi despre el. Fost prin toate teatrele de operațiuni Bosnia, Somalia, Afganistan și mai departe, colonelul Dinuță, actualmente comandant de unitate la Craiova. Da. Și vă spun doar că armata este extrem de benefică. Gândiți-vă puțin ce am face noi dacă am, Doamne ferește, ar începe acum un război și am merge cu gleznuțele goale și cu un pic pensați pe la și exact cum spunea, dacă nu mă înșel, Luca, spunea că nu știe ce să facă cu arma, cum să țină în mână. Adevărat. Da, mă, dar nici da, nu vor. Auzi, dar ăștia doi nici nu vor. Că eu tot îi invit. Hai, mă, la poligon să tragem un... Și noi nimic. Nu vor. Da, eu cred că Rusia rămâne în cazul ăsta, rămâne blocați dacă ar vedea o armată descrisă, cum spunea Andrei mai devreme. Eu cred că unii s-ar și îndrăgosti, deși la ei e ilegal. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.